Binecuvântat este Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea, și în veci vecilor. Aleluia, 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 aleluia. O mereste, Doamne, sufletul robului tău, o vine în viață crucea ca jugoasnua și mi-ați urmat cu credință, veniți de dumneavoastră darurile care am gătit voi și cu nunile cele. Bine ești cuvânta, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Ceea ce cu mâna dintr-o mai zidit și cu chipul tău cel dumnezeiesc mai cinstit, iar pentru călcarea poruncii iarăși mai întors în pământ din care a fost luat, la cel după asemănare mă ridică, cu frumusețea cea din tâiară și împodobindu-mă. Bine ești cuvânta, Doamne, învață-ne pe noi în dreptările tale. Odihnește Dumnezeule pe rugul tău și ne așează în rai, unde cetele sfinților, Doamne, și drepții ca luminătorii strălucesc. Pe adormitul robul tău îl odihnește, trecându-i lui toate greșelile. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe o Dumnezeire creste lucit, cu dreaptă credință să o laudăm strigând, Sfânt ești Părinte fără de început, Fiule cel împreună fără de început și Duhule cel dumnezeiesc, luminează-ne pe noi care cu credință slujim ție și ne scoate din focul cel de veci. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Bucură-te curată ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trup spre mântuirea tuturor, că neamul omenesc a aflat mântuire prin tine, și noi să aflăm raiul născătoare de Dumnezeu curată și binecuvântată. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Odihnește Mântuitorul nostru cu drepții pe robul tău și-l sărășuiește pe răsuncuțile tale, precum este scris, plecându-i ca un om greșelile lui cele de voie și cele fără de voie și toate cele într-o știință și într-o neștiință iubitorului de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cel ce ai răsărit lumii din Fecioară Hristoase, Dumnezeule, și prin aceasta fii luminii ne-ai arătat, miluiește-ne pe noi. Te este Dumnezeu întru Sfinții Săi, Dumnezeului Israel, Doamne, odihnește cu drept pe adormitul robul Tău. Tu este Sfânt, precum Doamne Dumnezeul meu, care în țar cu cea credincioșilor Tăi, Bunule, și ne-ai întărit pe noi, pe care au părțirii Tale. Adevărat de șurte tu sunt toate și viața aceasta este un greșivit când deșește turnul tău pământean, precum în Scriptura când dobălinul lumea atunci în groapă ne slășit, unde împreună sunt împărați sărați pentru aceasta Hristoasă Dumnezeu. Te rog tu acesta mutat la noi, odinește-l ca un iubitor de oameni. Mare mienți văzătoră țăduse în câte biforul ispitelor, animalul tău cel din ale vestit către tine. Toate zi zicăciune viața mea, mult milostive. Cu Sfinții odihnește Hristoase, sufletul adormitului robului tău, unde nu este durere nici întristare, nici suspin, și viață fără de și fără de moarte, cel ce ai făcut și ai zidit pe om, iar noi, pământenii din pământ, suntem zidiți și la același pământ vom merge, precum ai poruncit,
Cel ce m-ai zidit și mi-ai zis pământul și în pământ voi merge unde toți pământenii mergem, făcând tânguire de îngropare cântarea. Aleluia, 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 cu sfinții odihnește Hristoase sufletul adormitului robului tău. Unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, și viață fără de sfârșit. Binăsătoare de Dumnezeu și Maica Luminii, într-o cântere cinstind-o, să o mărim. Sufletele dreptilor te vor lăuda pe tine, Doamne, pe Dumnezeu al vedealui este cu putință oamenilor, spre care nu putea să căuta oștile îngerești. Iar prin tine, prea curată născătoare de Dumnezeu, s-a arătat oamenilor cuvântul întrupat, pe care, slăvindu-o cu oștile îngerești, pe tine te fericim. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duhului, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Vrea să te trăim, miluiește ne pe noi, Doamne, părăcește păcatele noastre, prin iartă, părăcește-ne noastre, prin te cercetează, din greputele noastre, din numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească să-i numele Tău. Vie împărăția Ta, face-se voia Ta, cum în cer, așa și pe pământ, pâinea noastră, cele toate zilele. Dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, și iartă greșelilor noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu durile dreptilor celor ce s-au săvârșit, odihnește Mântuitorule sufletul adormitului robului Tău, păzindu-l pe dânsul într-o viață cea fericită, care este de la Tine, Iubitorule de oameni. Într-o odihnă Ta, Doamne, unde toți sfinții Tăi se odihnesc, odihnește și sufletul adormitului robului Tău, că însuți ești iubitor de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tu ești Dumnezeu, care le Te-ai bucurit la iad și ai dezlegat durerile celor ferecați. Însă, Doamne, și sufletul adormitului robului Tău odihnește. Acum și pururea și în vecii vecilor, amin, una curată și prea nevinovată fecioară, care ai născut pe Dumnezeu mai presus de fire, pe acela roagă să mântuiască și sufletul adormitului robului Său. Miluiește pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne, ți-i auzi-ne și ne miluiește. Monahii legătine la vrechea frații Sorinicu Lucian, Gheorghe, Vasile Paraschevă, Vasile cu tot neamul celor și pentru casele sirtelor, toată greșeala cea de voie și cea fără voie. Totul nedrept și se odinesc mila lui Dumnezeu, împărăția cerului, iertarea păcatului, mila Hristos împăratul, cel fără de moarte, Dumnezeu nu se cere, Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, miluie! Dumnezeu, Duhurilor și-a tot trupul care căca moarte și pe deavă resurpat, ce dărui viață lumii Tale, însuți, Doamne, odihnește și sufletele adormiților robilor Tăi, schimonahul Serafim împreună cu tot neamul său cel adormit, în loc luminat, în loc de verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, tristarea și suspinul.
și orice greșeală săvârșită ei prin cuvânt, cu faptă sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și viitor de oameni, iartă-le, Doamne! Dumnezeu să le iertă! Că nu este un care să fie viu și să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în veac și cuvântul tău este adevărul. Domnului să ne rugăm! Și viața și odihna, adormiți-l Domnului Dumnezeu, Simona, Serafim, cu tot neamul cel adormit, Hristoase Dumnezeu nostru, și ție slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al tău, Părinte, cea Sfântului și Bunului de viață, Făcătorului tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm! Doamne, Doamne Dumnezeu nostru, ce ai bun înțelepciunea ta, ce negrit, ai zidit pe om din țărân, întocmind-o după chipul asemănării ta, l-ai împodobit cu înfățișare, frumuseții ca pe o cinstită făptură cerească. Spre măreție să rucinea slavii împărăției tale, dar el călcând cuvântul poruncii tale, ne păzim chipul tău de care era vrâncit, pentru ca răutatea să nu fie fără de moarte, din iubire de oameni, ca un Dumnezeu al părinților noștri, ai poruncit amestit cu împreunările acestea, aceste negreite legăturile a ta, prin vrerea ta dumnezească, să se desfacă, să se risipească, pentru ca sub să meargă acolo, de unde și-a luat ființă până la oștească înviere, iar după să desfacă cel din care a fost alcătuit. Ție ne rugăm, Părinte, în început al tău, unescăpiului tău, prea Sfântului, de o ființă de viață, Făcătorul, să nu îngăbi ca tortura ta să te înghiți de bine, ci trupul să se desfacă în lucrurile în care a fost alcătuită. Iar sus să așeze în ceata dreptă, așa, Doamne Dumnezeu, nu se băgească, biruiască în lucrurile nemăsurată, bine de oameni asemănată. De a căzut robul tău acesta, schemonacul Serafin, sub vestimul tatălui său, al Maicii sale, ca sub vestimul său, de amână pe un preot și-a luat de la el legătură nedezlegată. De a căzut în grea Furisan, dar fie de la din nepăsare, din nevie, n-a dobând iertare, iartă pe acesta Dumnezeu. Primie păcătosul nevrednic tău slăfitor, trupul lui îndezleagă în cel din care a fost alcătuit, iar sufletul lui rândește în cortul de sfinților, așa, Doamne Dumnezeu nostru, care a dat sfinstăi ucenici și a pus la această putere ca să dea iertare de păcate, zicând, oricât e deslegat, e deslegat, să fie legat, deslegat printre ei nouă, deși suntem nevrednici de oameni, ai dorit această putere. Dezleagă ca Domnitorul cu tău, schimonacul Serafim, de păcatul sufletești după să fie iertat și în viacul de acum și în celul văsărie, fiind rugăciune prea părate, pururea pe cele mai tare, ale tuturor sfinților. Amin! Stăpânul tău drag, Doamne Hristoase, Dumnezeu nostru, credați-vă ce și-a fost în tine împărăției cerului, iar după Sfânta Mirea ta și întreia zi cu Harul tău, ai dorit puterea legată de gau păcatele oamenilor, ca să fie legat în cer pe dici cum s-au legat și să dezlegat cer pe dici cum s-au dezlegat. Ceea ce ne spuneți cea ta iubire de oameni, am încis cu noi și noi cele rei și rogii tăi, să fie moștenitor acest puțin dar și har, ca și noi de asemenea să ridesc, adică să fim pe poporul tău. Însă-ți prea bună împărată, prin născăși, vrei scriitor, iartă-și pe rogul tău, stimulați-o la timp. Orice a greșit o nouă în această viață, a trecat cu tău putătuit. Cu cuvântul, cu partea sau cu gând, dezlegându și legătura cu cel și pica asta lui, prin care însuși în lumea s-a adunat, putem să albagă să lăsă de la chiureșul de la preot, sau de la cineva sfeturilor, prin care pe această cântăvidea și de la preaului. Binevoiești, prea bună și mulți durată ca Sfântul să lăsă cu Sfinții, ca din veacă din apropăție, iar Duhul sunt deacă cel de tine. Pe binecuvânta și prea să vă gătești în vecii vecilor. Înțelepciune! Ceea ce își mai cestu pe decât de ajut și mai mărit în de asemenea în Serafimii care vă lăsă căciunul pe Dumnezeu cu Dumnezeu în scop. Pe tine cea cu adevărat răzătoare, Dumnezeu te mărim. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție. Și Sfântului Dumnezeu, acum și pădurea și vecii vecilor, amin. Doamne, minuiește, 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 Doamne,
ale Sfântului Tribunal cel Înviat în bunsa patrății, ale tuturor Sfinților, sub rogul Său, schemonahul Serafim cu tot neamul și încercătate la noi, în corpul drept să-L așeze, în corpul drept să-L așeze, în Sfântului Avram să-L odihnească, în rogul drept să-L numere, să ne miliască un bun iubitor de oameni, pentru fericitatea mea veșnică. Schimonatul Serafim cu tot neamul și cel amit și fără vinică, pomenire vechnică, pomenire vechnică, pomenire vechnică, lui veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lui pomenire. Robri Tău, schimonahul Serafim, cu tot neamul cel amin și fărui veșnică pomenire Hristos, elevia din mort, cu moria de moarte, plângând și celor din morminte, viață. Dumnezeu să ne